Bunul gerb. Un buchet, mă scuzați, mă exprim mai greu. Eu zic să vă duceți când nu e prea târziu, că încă nu s-au dezbrăcat. Asta cu gerba o de la un domn avocat, nu pot să-i dau numele. Ei încă nu sunt în pat, încă nu s-au dezbrăcat, stau pe marginea patului. Am eu un prieten avocat care de 4 martie m-a rugat să-i trimit lui Tudi, că știa de poveste, m-a rugat să-i trimit o gerbă de flori. Și am zis că nu, pot ce să fac așa, mai bine trimit un mesaj de prietenie și am trimis un mesaj frumos. O să fac eu așa ceva tot chiar. Eu zic că dacă vă urcați acum în mașină, încă îi mai puteți despărți, adică să nu ajungă la momentul... Credeți? Dați-mi o cameră. Eu așa cred. Trimiteți o echipă acolo și zic. Eu cred că ei tot așteaptă, adică ea... Ne vedem la hotel acolo în față. Mai mult ea așteaptă și zice, hai Pepe, vino Pepe acum. De unde? Eu cred că e cu bateria. Eu cred că e cu bateria de la chiuvetă în mână. Face, se spală pe mâini. Nu înțelege de ce nu curge apa din bateria de mi-au furat-o. Eu i-am zis și Oanei ieri că vreau să o împac cu dumneavoastră, așa că vă zic și dumneavoastră. Eu zic că reușiți, dar știți că și-a decorat casa cu tapetul pe care l-a rupt de la mine? Și-a decorat camera de la hotel? Nu știam, nu știam. Le era dor, domnule, le era dor de casa mea. Păi eu ce zic? Da, știți de ce v-a luat parfumul, nu? Dar ați înțeles că mi-au luat și mocheta de pe jos, să nu le înghise picioarele. Da. Dar știți de ce v-a luat parfumul, nu? Să-l dea pe Tudi, să vira tapete. Asta îmi zice o telespectatoare, da. E normal. Și dacă îi zice lui Tudi în pat, Pepe, sau eu știu cum... Păi au fetișuri din astea să vorbească cu numele ăluilalt. Vă zic eu. Bine, eu zic să interveniți totuși că încă n-a fost nimic între ei. Știți că odată i-a spus în timpul actului sexual, i-a zis lui Tudi, i-a zis bravo sau nu știu cum, soțul meu. L-a confundat cu mine. Serios? Da. Păi ce aveți înregistrat? De fapt, el urmează, da, corect. Că uitați la el pe Facebook, vedeți că el e married. Cum e? Married. Merlin? Married, căsătorit. Ah, Mary, ah. Dar Tim, cine îi zice Tim lui? Ia l-a alintat Tim, că lui se spune Tibi. Și nu-i place Tibi, lui Tibi. Tibi? Tibi. Păi ori Tudi, ori Tibi, ori... Normal Tibi. Tibi probabil de la cât s-a stropit pe Tibi. Ce? S-a stropit pe... Cum puteți să spuneți așa ceva? Păi dacă a tropăit în lift... Păi dar le stricați oamenilor toată atmosfera în hotel acolo în Păi cameră. dacă a tropăit, știți vorba aia, nu tropăiți în lift că e pipi și vă stropiți. El a tropăit și a făcut și s-a stropit pe Tibi. Ce rău, eu simt că o iubiți în continuare și că... Eu o iubesc atât de mult încât am să le fac surprize toată viața. Cred că spuneți toate astea ca să, în seara asta, să nu se întâmple nimic între ei, ca lui să nu... Păi, eu nu știu ce trebuie să zic. Ce Dumnezeu, nu de acolo cu asta. Cine? Doar nu m-a sunat dumneavoastră să intru în direct. Eu v-am sunat, eu am vrut. Eu ce spun? Eu cred că... Unde sunteți dumneavoastră acum? Cât faceți până la Crystal Palace? Eu sunt în living în momentul ăsta, domnul Diaconescu. Eu zic să vă duceți totuși acolo, fiindcă ea vă așteaptă și... Domnul Diaconescu, v-aș putea face o criză de gelozie și să iau mașina și să plec. Mașina din parcare, nu? Domnul Diaconescu, ce să face tu când nu mai are cu ce să se plimbe după ce iau eu mașina? Eu zic că dacă vă duceți acum și bateți la ușă... Vă rog, scrieți acolo, dați SMS la 1333. Așa? Credeți că Oana l-a înșelat pe Tudi cu Pepe? Invers. Pe Tudi cu Pepe? Păi da, că e frumos. Da. Pentru Tudi asta, să-l enervați pe Tudi și mai tare. Doamne ferește, Doamne ferește. Vă zic eu răspuns, nu. De când sunt ei împreună, eu nu m-am mai atins de ea. Un domn Buia cu Y, vă spune ceva? Buia. Zice, am o filmare cu Oana. Cu cine au legătura? Dați pe adresa mea de... Da? Ia pe Pepe, PR Management, să intre pe Pepe și Pepe.ru și să-mi dea acolo mesaj. Are acolo la management, să se ducă la management, la Pepe Music, Aron Gmail, la mai multe. Oricum, toate astea sunt ale mele. Puteți să-mi dați chiar și pe oanazăvoranu.com, că tot ce mi le primesc. Puteți să-mi dați și pe adresele de Facebook ale Oanei, că tot la mine vin, că sunt ale mele, sunt proprietatea mea. O doamnă vă zice, vreți să spuneți că Puteți Pepe... să-mi dați și lui Tudi, vă cred. că le redirecționează către mine. Vreți să spuneți că Pepe în cei 7 ani de căsnicie n-a înșelat-o niciodată? Nici măcar cu mâna dreaptă, nici cu stânga. Da? Bine. Deci chiar nu vreți să vă duceți acolo la hotel să-i împiedicați și să rămâneți cu ea toată viața până când moarte vă despărțiți? Domnul Diaconescu, văd că vreți într-adevăr telenovelă. Trimiteți o cameră și așteptați-vă.